Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod despre biciclete. Am avut o cerere pentru a face acest videoclip. Este vorba despre cum să dai jos manșoanele de cauciuc de pe coarnele bicicletei fără să le deteriorezi. Sau fără să folosești apă, pentru că o bună perioadă de timp manșoanele alunecă dacă folosești apă. Ei bine, eu am această metodă simplă, eficientă, la obiect. Folosesc compresorul de aer și pistolul de aer. Tot ceea ce trebuie să faci este să astupi găurica, da? În partea opusă și să sufli aer. Pentru a-l băga la loc, blochezi roata față, da? Astupi găurica și sufli între ghidon și manșon. În același timp împingi. Ei bine, așa îl dai jos și îl montezi la loc ori de câte ori e nevoie. Cam atât pentru astăzi, îți mulțumesc frumos că ai vizionat acest videoclip. Nu uita să te abonezi pentru mai multe videoclipuri cu biciclete și click pe clopoțel ca să fii notificat atunci când mai postez. O zi bună!